Pe o vale neagră, într-un vechi bordei, unde curge în vale roșii și ardei, plânge și suspină tânăra marghioară, ca o mâțăchioară. Da, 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 da. Soțul e iubit, a luat un salariu, soțul e iubit, n-a mai venit. Orologiul sună 11:30, la castel în poartă, oare cine bate? Eu sunt fă proastă, fiul tău iubit, eu și de la crâșmă mă întorc pilit. Îmi deschideți poarta, turcii mă ajung și cu furculița curul mi străpung. Da, da. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, brațul său prin crâșme mire sticle în parte. Că ești tu acela, du-te înapoi, adu-o damingeană, s-o bem amândoi. Du-te la o crâșmă printre sticle mori și-ți va fi cadavru în viola de ciori. Da!